Salut prieteni, și până să vă prezint eu toată mașina în detaliu la interior cu motor, cu tot ce trebuie, așa arată varianta combi, custom combi. Eu zic că este foarte ok, vorbind de o variantă cu un ampatament lungit, se vede foarte bine, vorbind de o variantă cu niște jante de tablă cu capace. Asta este un best buy pe care foarte multe flote și-l cumpără. Mașina se vede foarte bine de unde este împrumutată, Ford Road Hill, de la partenerul nostru de mobilitate. În schimb, acum vorbim de varianta custom, variantă foarte mișto. Se vede că bările sunt vopsite în culoarea caroseriei. Avem senzor de parcare față-spate, da? Deci nu vorbim de un nivel de echipare entry level, vorbim de un nivel de echipare bun. Cam așa arată grila radiatorului. Da, nu este varianta de top, asta e o variantă entry level, începând de la farurile cu halogen, oglinzi culoarea caroseriei, Parbris Ford Motor Company. Şişecam, se vede foarte bine că este făcut în Turcia. Şişecam este un producător de geamuri auto din Turcia. Știți foarte bine, voi fanii Dacia, da? Cam așa arată și varianta văzută și din lateral. N-are geamurile fumurii, dar eu zic că este o variantă de top și, din nou, un lucru foarte important, ușile batante, da? Nu haionul la care se ridică foarte agresiv, uși batante. E foarte, foarte important să poți să deschizi în spații strâmte. Gardă la sol, despre gardă la sol nici nu mai are rost să discutăm. Vorbim de un Ford, vorbim de arcuri elicoidale pe puntea spate și vorbim totuși de o mașină care, din punctul meu de vedere, își merită toți banii, pentru că efectiv este foarte bine asamblată. O să vă arăt materiale foarte bune la interior. Protecția caroseriei, uite, hai să vă arăt ceva aici în soare. De la showroom, în interior nu prea să vedem mare lucru. Caroseria este protejată, deci vorbim de o protecție, adică tabla este protejată. Anvelopele sunt tot Continental, astea sunt de iarnă, pentru că mașina este pregătită de iarnă. Deci Fordul știe să facă treaba asta foarte bine, știe să facă comerciale cu simț de răspundere, adică nu sunt probleme cu ele și nu vor fi probleme niciodată cu Fordurile, pentru că ăsta este un best buy în Europa. Ok, și acum hai și în showroom să vă prezint mașina pe îndelete într-o variantă un pic mai performantă. Salut prieteni, bine ați venit la Autolate, sau mai bine zis la Watrac. De data asta vă prezent niște poze cu niște mașini comerciale. Bine, evident că nu vorbim de comerciale, vorbim de mașinuța asta de față. Este una dintre cele mai mișto mașini comerciale pe care ți le poți cumpăra dacă ai nevoie de foarte mult loc. Vorbim de noul Ford Transit Custom Combi M1 320 Limited. Vorbim de o variantă pe care foarte multă lume și-o cumpără în Europa Occidentală, pentru că este foarte pragmatică, adică îți oferă foarte multe dotări pentru un preț corect. Ok, hai să vă arăt pe exterior cum arată. Am închis portiera. Este albastru de Ford, vorbim de albastru ăsta normal pe care îl găsiți evident pe toate mașinile comerciale de la Ford. Băi, un albastru decent, are o grilă foarte mișto. Evident există și un custom care are o grilă mai mișto, dar vorbim de chestii irelevante. Sunt la partenerul nostru de mobilitate Ford Road Hill, se vede foarte bine. Asta e mașină în showroom. Vreau să vă prezint un pic de ce tranzitul ăsta este un best buy în 2024. În primul rând, vorbim de o variantă nu de top, atenție foarte mare. Din nou, noi încercăm să vă prezentăm mașini corecte, mașini bune, nu neapărat mașini care au prețuri foarte mari, variante de top. Am mai văzut la mulți, da? Deci standard îți vine cu fața asta de ușă care este cum la spumă poliuretanică. Deci fii atent, Ford îți pune spumă poliuretanică pe portiere, adică e soft touch, pui mâna pe el, este foarte mișto. Două geamuri electrice. Hai să ne și urcăm la interior. Asta este și cheia, după cum bine se observă, e aceeași cheie de la Mustang. Deci nu se face niciun fel de diferențiere. Frâna de mână trasă. Pac! Hai să o pornim, îi punem doar contactul. Scrie, bine, aici vorbim de o variantă de top, vorbim de un turneu, dar varianta pe care ți-o recomand eu, da mă, toate sunt pornite. Ok, știe că sunt doar eu la volan. S-a pornit clima, avem o tabletă, evident, celebra tabletă care se găsește și pe hai să vedem că este pornită clima. Hai să zicem că n-ar mai trebui să fie pornită clima, că este la interior. Deci tableta asta foarte mare o găsiți și pe toate modelele Ford de generație nouă. Este o tabletă care se găsește și în America și în Europa, nu ai niciun fel de problemă. Fii atent, o chestie foarte mișto, sunt la volan. Din nou, mă lovesc cu piciorul de consola asta mică unde e schimbătorul. Timoneria este foarte ok,
deci nu sunt probleme din punctul ăsta de vedere. Haia nu este ridicat, ne arată un pic plafonul. Grafica de la bord este cea de la curier. Cam așa era și la curier, aveai niște LED-ulețe. Bă, eu zic că e suficient. Aici Ford știe să facă treaba asta. Faruri aprinse, faruri stinse și auto. Totul se întâmplă pe auto. Mașina nu mai are niciun gram de motorină Range 84, evident că vorbim de mașină diesel și atenție, vorbim de mașină cu motor diesel foarte ok. Scurtătura asta ați văzut-o și la Courier și la Focus și la Kuga. Deci display-ul ăsta, panoul ăsta mic cu cele 4 butonele, alea sunt puse tot la fel sub tabletă. De ce? Ai parcarea, aici ar trebui să ne arate parking, nu știu ce ne arată. Și aici ai modurile de condus, da? Ai normal, grafica clasică de la Ford. Adică când îți vine tableta asta, eu zic că e super ok. Și ca să vă zic în mare, ar trebui să scurtezi features. Driver Assistance, ar trebui să poți anula toate prostioarele astea foarte, foarte, foarte rapid. Adică pre-collision off. Cam asta e procedura să anulezi GSR2 și Hill Start, bam, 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 wrong way, ale le păstrezi și Speed Assist care este dezactivat. Mașina nu are navigație, varianta asta, ceea ce e ok pentru că te poți conecta prin Apple CarPlay sau Android Auto, te poți conecta cu, uite, Add Phone și te întreabă, știi? Ok. Păi, e o chestie mișto din punctul ăsta de vedere. Aeratoare, deci build quality este foarte bun. Atenție, spumă poliuretanică, șoc și groază. Aici avem spumă poliuretanică la interior. Dar până să ajungem la interior, hai să oprim un pic, ok, că vorbim în turneu. Dar important este să vorbim despre, așa arată anvelopele, 215/60R17 Van Eco Contact, un Continental. Din păcate sunt niște anvelope ok, dar nu au buză de protecție și la jantele astea pe 17, ok, ai total 1.60, dar i-aș fi pus o buză de protecție. Încă o chestie foarte importantă despre care multă lume nu cunoaște. Hai să focalizez să văd dacă pot să vă exemplific aici. Deci soundscreen, deci geamurile și nu doar parbrizul, bine, asta e doar parbrizul, este double glazing, pentru că așa și trebuie, pentru că vorbim de un parbriz făcut să fie silențios, confortul, adică mașina să fie foarte silențioasă. Vorbim de o variantă cu locuri, evident te aștepți la climă, cum te-ai fi așteptat climă și pentru cei din spate, deci vorbim de un sistem de aer condiționat super, super mega îmbunătățit, da? Scaunul ăsta se poate întoarce. Acolo avem o banchetă care din nou se poate rabata fracționabil 60/40. Bă, contează foarte mult, că uite, de exemplu, rabatezi doar scaunul ăla și pe ăsta, da? Și efectiv ai spațiu de încărcare foarte ok. Aici avem o structură tapizată. Atenție, n-ai portieră pe partea stângă, ai portieră doar pe partea asta. Eu zic că e suficient. Mânere, ca să te poți da jos să te urci. Efectiv, ăsta nu este un video de descriere a produsului, ci pur și simplu de ce mașina asta este cea mai vândută de pe piață. În primul rând vorbim de calitatea de fabricație, da? Sunt foarte, foarte mulți producători care îi știți foarte bine, Renault, Mercedes și mai discutăm. Deci, vedem, nu se închide. Deci, structurile astea, adică tot know-how-ul ăsta băgat de către Ford în comerciale, se vede foarte bine la nivelul ăsta. Podea o dublă, din nou, vorbim de o mașină de 5 stele de siguranță, lumină integrată în așa, uite că aeratoarele pentru cei din spate, adică scaunele se vede că sunt supraînălțate. Da, mașina este produsă în Turcia, doar că vorbim de o calitate de fabricație mult peste ce îți oferă concurența. Și când vorbești de concurență, vorbești de Renault Trafic. Ok, Renault și-a revenit un pic, au scos motorul de 1.6, n-au mai vândut nimic, au băgat 2.0 Blue DC-ul la loc, dar leagă la o cutie cu dublu ambreiaj, deci o mare mega problemă, pentru că dublu ambreiajul la Getrag este o cutie low cost pentru o comercială. Asta vă zic, pentru că sunt mari probleme. Fordul, pe partea asta la altă, are un 2.0 EcoBlue, un motor de la tranzitul mai mare. Eu zic că e un motor fiabil, de data asta nu mai au problemele care le-au avut la început, acum vreo 6 ani de zile. Este un motor fiabil, merge 200, 300, 400 de km fără probleme și se conectează la o transmisie automată cu 8. Aici avem manuală. Deci să zicem că ar fi o problemă la tot ce înseamnă Renault și până și Mercedes supune pe Vito și pe Evito, pe Vito și pe Vecla spun o transmisie cu 9 trepte, adică 9 Getronic, da? Bă, calitativ, poziția la volan.
Eu zic că totul este în regulă. Fii atent, acum trebuie să le închidem pe toate astea din nou, că i-am pus contactul. Hai să vorbim un pic de mașinuță. Deci aici vorbim de variantă de top, dar sfatul nostru al celor de la Autolatex și Watrac este să te uiți și la o variantă care este un best buy. Adică ai un raport preț-costuri foarte, foarte bun. Se numește Custom M1, Custom Combi M1 320L, deci L2H1 Limited, motorul de 2.0. Eu personal aici aș fi pus și cutie automată, adică nu neapărat cutie manuală, aș fi pus și cu transmisie automată cu 8 trepte, cu convertizor, e o cutie care ține fără niciun fel de problemă. 150 de cai, deci e motorul care găsești și pe Panther-ul. Bam, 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 nivel de echipare, hai să vă arăt și prețul. Mașina pleacă de la cei de la Ford Roadhill, pleacă cu 35.000 de euro. Hai să zicem că mai pui 3.000 de euro și ți-ai pus și cutia automată și ai configurat-o, dar atenție, ai configurat-o perfect, adică să poți să te duci, să o păstrezi 10 ani, da? Atenție, vorbim de un limited, da? Deci variantă cam cel mai dotat custom combi, nu turneu. Atenție, vorbim de compromisul ăla ideal, adică nu ți iei turneo, știu că toată lumea cumpără turneo, dar e vorba de o mașină care are, să zicem, are mai puține super multe dotări extravagante cum găsești la Tourneo Connect. În schimb, custom combi îți oferă multe, adică îți oferă mai multe locuri în primul rând. Nu ai scaunele alea foarte mișto cum le găsești la Tourneo. În schimb, ai cam aceeași tabletă, poți să-i pui cutie automată, dieselul e același 2.0, materialele la interior, calitatea de fabricație este la fel. Da, pot să zic că este foarte, foarte, foarte mișto. Și că dacă te gândești să-ți cumperi vreun Renault Trafic, eu zic să te gândești să dai o fugă și până la Ford Roadhill să-ți faci o idee, da? Să-ți faci o idee pentru că pur și simplu mașina asta este wow. Deci din punctul meu de vedere și calitativ, la fel ca și curierul. Curierul, când l-am testat în varianta cu locuri, este un best buy. Deci efectiv și pe curier poți să spui diesel, da? Chiar și în 2024 poți să spui un motor diesel pe curier fără nici cea mai mică problemă. Deci 35.000 de euro și ai plecat acasă cu o mașină cu dotările astea, atenție, vorbim de dotări, adică nu prostii, 215 16 jante de aluminiu, din aliaj, keyless entry, lampă de citit spate, pachete, adică poți să pui toate pachetele astea, vin la limited, ai foarte, foarte parbriz încălzit, păstrarea benzii de mers, bine, astea sunt obligatorii, pilot automat, închidere centralizată, axă față cu alunecare limitată, atenție, deci are un diferențial blocabil cu alunecare față, adică poți să ieși și un picuț în semi-off-road, 10 difuzoare, 2 ok, adică ai foarte, foarte, foarte multe dotări standard la nivelul ăsta limited și ajungi la un moment dat într-un moment în care chiar nu știu dacă este rentabil, plus ușile alea batante spate, aici vorbim de un Hayon, acolo e uși batante, se vede foarte bine, deschidere uși spate 90-180 de grade, contează foarte mult. De exemplu, eu nu mi-aș cumpăra o comercială cu Hayon-ul la mare, că te duci într-un mall, te-ai lipit de perete, nu, da, cu uși batante, da, și aici toți fanii Logan MCV sau Logan Van, știți ce înseamnă, ai ușa mai mare, una mai mică, adică sunt foarte mulți care își cumpără, uite, Connect-ul ăla, da? Pentru că are două uși, nu are Hayon, nu are două uși batante, mult mai user-friendly din viața reală, da? Dacă tot vrei să cari. Oricum, spațiul la interior este ok, vorbim de o mașină masivă, adică este mare, efectiv este cam cea mai bună mașină pe care ți-o poți cumpăra până în Vito. Adică Vito este ok, toată lumea știe Vito, în schimb Vito are o problemă, este foarte, foarte scump și când tragi linie și vrei o mașină de 8+1 cu un diesel, cu o cutie automată, nu neapărat manual asta, o cutie automată cu convertizor, poți să te duci automat spre Vito cu foarte mulți bani, adică te duci peste 50.000 de euro, sau vii și îți cumperi un Transit Custom Combi, variantă de top limited. Mai pui 3.000 de euro și ajungi la 38.000 de euro și eu zic că la 38.000 de euro cu dotările limited pe tranzitul ăsta, Custom, eu zic că este un best buy. Este un best buy pentru că primești foarte multe, calitatea de fabricație aceeași ca și la Tourneo, plus 50.000 de euro și cred că ai și valoare de vânzare mai mare pentru că mașina asta este mai practică. Da, aia e un pic mai premium, că vorbim de o mașină, uite, ți arată să nu-ți uiți copii, tipic standard Uniunea Europeană. Dar asta este practic, adică este o mașină cu care poți merge mulți kilometri în deplină siguranță. Și acum hai să deschidem și un pic capota, să vă arăt un pic și despre motor, să vorbim un pic despre motor, că foarte multă lume
uită de faptul că, comercialele în 2024 trebuie să fie diesel, frate. Deci nu poți să mergi cu mașini cu dimensiunile astea, cu motoare pe benzină, chit că iau și o variantă hibrid și dacă nu mă știu, cred că a fost și o variantă electrică. Bine, pe tranzitul mare cu siguranță a fost o variantă electrică, cred că s-a vândut bine din câte am înțeles. În schimb, dacă ți iei mașina asta 8+1, ți-o iei diesel, nu ai nevoie să... Adică faci kilometri, hai să deschidem capătul. Ok, l-am deschis să vedem noua siglă Ford, care este mult mai mișto decât cea din trecut. Ce vă putem spune? Motorul este amplasat foarte jos, așa cum te-ai fi așteptat la o comercială. Adică ca poți să-ți dai seama, ăla-i tamponul motor și ăsta e farul, da? Și trebuie să te duci, motorul este amplasat foarte jos, ăla e intercoolerul și efectiv mașina, adică motorul funcționează fără probleme, 2.0-150 de cai, eu zic că e o variantă suficientă pentru a merge, nu știu, 1000 de kilometri fără niciun fel de problemă. În regim de autostradă funcționează din nou admirabil. Lichid de frână, ca să vă arăt ce pot să vă arăt aici în spate. Deci este un motor amplasat regulamentar, transversal, din cauza aia vine cu o cutie automată AT8, pentru că AT8 este o cutie gândită să fie transversală, de aia cu o cutie care se montează și pe Kuga, în varianta de bază. În schimb, modelele Transit normale pot avea și motorul amplasat longitudinal pentru cele cu tracțiune spate și acolo poți să pui AT10-le de la Raptor sau de la modelele F-150 din America. Dar 2.0 este un motor revizuit, un motor care nu mai are niciun fel de problemă, se vede foarte bine. Ford utilizează Castrol, deci merge cu Castrol, nu merge cu alte nebunii și un motor făcut bine. Mașina este asamblată în Turcia, eu zic că e un Best Buy, pentru că este foarte spațioasă. Și dacă te-ai gândit din nou te-ai gândit la un Renault Trafic, eu zic să recalculezi un pic poziția, pentru că Renault Trafic, din nou, ca orice fel de Renault, inclusiv modelele electrice, inclusiv modelele alea care au mai rămas în afară de Clio, care Clio e un Best Buy din punctul meu de vedere, că poți să mai cumperi diesel și încă ieftin, cred că mai au diesel, 2024, toate mașinile Renault sunt foarte scumpe. Ei încearcă să recupereze 2020-2021 ani de colaps pentru ei, pentru toată lumea de altfel, doar că lucrurile nu se vede, ai mări prețul, dar nu se vede neapărat în preț, în produsul propriu-zis. La Ford nu este așa. Custom-ul este un produs foarte bun, este un produs care vine și în varianta de bază, vine și în varianta van, vine și într-o variantă van cu o putere mai mică, vine în varianta asta și, așa cum v-am zis, când vorbim de custom, varianta combi, asta de față, este un lucru, este un Best Buy, adică are un raport preț-costuri foarte bun. Bă, la 35.000 de euro să ții o mașină cu 8 blocuri, doesn't exist. Bun, dacă vă place ceea ce facem și cum vorbim și ce vă spunem, nu ne credeți pe cuvânt, veniți la Ford, testați mașina, dacă nu mă înșel, au și varianta van, să puteți să mergeți cu ea, de exemplu, dacă vreți să-ți cumpere o flotă. Dar dacă ești o persoană fizică și vrei o mașină mai spațioasă, să zicem mai avea un buget de 40.000 de euro și încerci să-ți găsești o mașină cu 7 locuri, că au mai apărut pe piață, adică e un Espace, 60.000 de euro, e un Peugeot 5008 cu dotări plug-in, ajungi la vreo 40.000, nici mai știu. Sangyong are Musso, Rexton cu 7 locuri, dar vorbim de un Rexton care tot la fel se duce 45-50.000 de euro, ești bugetat sub 40.000 de euro și nu vrei o mașină mică, adică nu vrei o mașină cum e tranzitul la mic Connect, vrei un custom, adică mai spațios, vino la Ford Roll Hill și poți să pleci acasă cu 35.000 de euro cu jucăria asta. Boss, e diesel, e manual, ai garanția lui Ford că n-ai niciun fel de problemă, pleacă dintr-o mașină de comercial, adică este gândită să fie foarte fiabilă, adică nu pleacă dintr-un SUV unde stai un pic șeful, că nu știu ce, SUV-urile nu sunt cele mai fiabile mașini de pe piață, și ajungi, este foarte bine asamblată, este făcută în Turcia, toată lumea știe treaba asta, dar au ajuns la un nivel tehnologic și de calitate în Turcia, e wow, adică efectiv, uite la micuțul Transitul Connect, ăla de acolo, da, să vă arăt, Transitul Connect e făcut în Germania de către Volkswagen și credeți-mă, materialele din custom, făcut în Turcia de către Ford 100%, ăla e un Ford făcut de Volkswagen, astea sunt mult mai bune decât ce găsești la variantele made in Germany, cum ar veni, plus că Volkswagen are o mare problemă, pentru că mașina asta se vinde în 2024 sub brandul Volkswagen Transporter. Și dacă Volkswagen și-a permis să vândă Transporterul, care este acest custom, sfatul meu, luați-vă custom, pentru că efectiv nu ți originalul, da? Adică nu ți copia.
care copie este Volkswagen. Atenție, transporterul nou este custom de la Ford, este o mașină care evident nu are probleme tehnice, este un Best Buy și cum v-am zis, aici la Ford Road Hill aveți și Transit Center, adică este o zonă foarte mișto, făcută pentru vehiculele comerciale, cu personal specializat care să te învețe despre ce e vorba. Deci dacă îți place noul Ford Transit, nu, dacă îți place noul Volkswagen Multivan sau noul Volkswagen Transporter, vină la Ford și ia-ți Transitul, ia-ți originalul. Mulțumim!